distanță contact. Americanii au stilul lor, iranienii au stilul lor, fiecare vine cu stilul lui. Dacă eu stau la distanță, mai ales americanii, știți că ei deja o să sară la picioare. Ei de aici stau. Pentru că ei țindesc piciorul ăla, ori pe iarnă, ori pe iarnă, eu stau pe loc, da, eu stau aici, hop, și-am ajuns. Nici nu-ți dai seama că nu ții picior. Stai. Hop, și-am ajuns. Aici nu mai există contact, nu mai este priză. Ei intră ca săgeată. Doar de poziționare. Depinde de cum te poziționezi. Ai intrat în contact, asta e la lupte libere. Stau la distanță. Dacă eu doar blochez, înseamnă că eu nu prea mă gândesc să fac ceva, eu doar îmi blochez. Și aici iarăși se întâmplă ceva de tare la mine. Arbitrii câteodată mai opresc, mai văd sau mai zic câte ceva, dar în general nu e. Dacă eu mâna o pun pe spate cu toate degetele, intră la picioare, lovește. Mâna mea se duce în sus. Sau nu intră la picioare, coboară doar nivelul și intră la picioare, de mai jos. Mâna mea s-a dus, eu am căzut peste el. În situațiile astea, eu dacă vreau să-l controlez, degetul mare, dar trebuie să le antrenăm, să le încălzim, să fie mai puternic, intră aici, în, la claviculă. Nu-i faul, acolo. Degetul mare, eu îl țin. Acum lovește brațul, dacă el lovește, eu îl țin. Dar eu sunt aici. La fel, iranienii simt lucrul ăsta foarte bine. Ei blochează coatele, cubanezii. Ei aici blochează, ei simt aici. Încheieturile și coatele, dar poate să facă orice. Poate să-i miște brațul ăla, dacă eu îl simt aici, el nu mai are ce să facă. Pentru că eu îl simt. Am pus toate degetele împreună, adversarul își face treaba lui. Dacă eu am pus toate degetele împreună, ar trebui să urmeze ceva, nu să stau. Am pus, atunci dezechilibrez, într-o la mărișcă, într-o la picioare, sau îmi mișcă partea sălaltă. Am dezechilibrat, am luat picioarele, depinde ce vreau să fac. Deci distanța, dar nu e bine că am brațele drepte, dar dacă vreți să-l țineți la distanță, controlul, o fi degetul în claviculă, o fi de ceas, dar nu poți să-l ții mult, o fi la cot, un deget vine în interior. Capul e important. Ori cap în cap, că de multe ori stă mulți în lateral și aici deja e numai 50-50. Aici e 50-50. Că fac eu, că fac el. Aici eu deja am pierdut. 30% i-am mai pierdut. Se face 80-20. Pentru că îl las pe el să mă domine. Aici trebuie cap în cap. Așa, una. Sau capul meu în lateral și împing lui capul. Aici deja eu domin. Aici eu domin. Revine tu acum cu capul înapoi. Așa, nu-mi convine mie. Eu nu stau aici să mă domin. Ori mă retrag și împing capul, da? Orice fac, cobor și ridic lui capul. E foarte simplu. Așa, mă domină, nu-mi convine. Și am venit aici. Poți să faci atac din defensivă, cum are el priză. Deci tu ești în defensivă când el are priza și te domine cu capul. Da, se poate, dar dacă dominăm aici. Aici există un procedeu care este foarte bun, fandare. Dacă am brațul ăsta pe dedesubt, exact ce am zis, e un exterior, mi-e mult mai ușor să ridic brațul adversarului. Îl ridic. Pune capul aici. Am coborât, am făcut fandare. Brațul lui s-a dus în spate, aici am schimbat. Cât la două picioare, că e la curb, depinde cine ce vrea, ca la, și la grecă. Asta e pentru ridicare. Pentru lovirea brațului, dacă vreau să-i lovesc brațul în sus, nu merg cu degetul mare spre exterior, merg cu degetul mare în interior. Că aici sunt mai puternic de a lovi. Aici sunt puternic să lovesc, da? O dată, așa, hop, am intrat, să continui. Și aici e pentru dezechilibrare sau pentru fandare, îl trag. Asta e degetul exterior.
lovire, deci din interior, dezechilibrare cu pantare, deci din exterior. Și cum ai zis, dacă mai tot așa prin spre mine, eu trebuie să controlez ceva. Nu stau cu mâinile astea și las eu să facă ceva. Am control aici sau schimb, dar în situația asta deja el are brațul pe mine sub și face el fandarea. Aici trebuie să fim atenți la lucrurile astea. Aici la fel, eu am ambele brațe blocate. Este el în avantaj. Eu ce trebuie să fac în situația asta? Ori îmi schimb capul imediat, ori... Am schimbat capul și l-am blocat. E greu deja să mă atace. Ori mâna asta am schimbat-o eu. E de sub. Schimbă tu brațul. Așa. Așa. S-a schimbat. Nu-mi convine schimbă în partea asta. Deci ai schimb de... Iarăși sunt foarte importante prizele că o mică schimbare schimbă situația. Asta a fost semidistanță și contact. Încă ceva, la contact. Una e aici, una e aici. Dacă am băgat un braț de sub, nu stau doar drept și aștept. Că aștept să-l dea pe el pasiv sau să-l împing afară. Deci eu trebuie să lucrez. De ce? Pentru că în momentul când intră cu mâna sub axilă, dacă doar intri sub axilă și aștepți ceva, eu sunt ăla care pot să fac. Asta e deja pentru la contact, dar nu e semidistanță, e contact. În situația asta, dacă eu am curajul, am mult mai multe variante de procedee să fac decât adversarul meu, chiar dacă eu sunt blocat. Mai intră o dată. M-a blocat. Aici. Bășesc în lateral. Aici. Eu intru la morișcă. Îi forțez un pic brațul. Nu e incorect sau e interzis. Nu eu forțez să îl rup. Doar o mică mișcare. Op, că el să se retragă. Și eu. La morișcă. Din priza lui, eu fac procedeul. Un pic am forțat. Am intrat. Asta e una din variante din priza adversarului. Mai sunt și altele. Dacă el își bagă brațul, lasă să bagă brațul și pune mâna aia pe ceapă, hai să vedea, merge turul de cap, tur de partea slaltă, tur de șol, tur de braț, șurubul la greco merge, din aceeași priză. Doar trebuie să facem corect, să ne răsucim corect, pașii corecți și atunci ieșim în avantaj. Eu dacă am băgat brațul, nu trebuie să stau. Exact cum a zis și Arsen ieri, dacă am agățat de brațul lui, îl presez, toată greutatea pe el, presiune, același lucru și aici. Că e piciorul la noi, avem mai ales că avem voie, cu genunchii, dintr-o parte, dintr-alta. Blochez aici, îl trag spre mine, dar roata, asta e bine, să fac, să trag roata. El vine cu piciorul ăla, dacă mi-e întrebi piciorul ăla, eu îl urmăresc. I-am luat piciorul. Îl urmăresc. Am intrat la agățare. Îl urmăresc. I-am luat capul. Nu te-a lucrat mai departe. Ei care ce are, ca și scop. Îl urmăresc. L-am tras un pic. Am aruncat brațul.